A, mă, că te joci! Lavinia! Se joacă ieri, mă, 2026 Lavinia. Uite, știu cum să pierdem aici asta. Da, Riva, Mario, orice face tata, du-te în zona, nu știu. Deci Mario cred că mi-a furat, am 7 asisturi. Te arunci din casă. Haide, Mario, te derivea, Mario. Da, așa să ia prin microfonul. Mario, dacă mă recepționezi, du-te în casă, tata, fără frică. Du-te în casă. Și forțează revive-ul, nu stai aici. Hai, lasă-l pe la în pace, Mario. Acum avansează jos la casă. Mersi frumos, cavalii de vă regi. Am o regine, dai revive sau nu, Mario? Haide, bro, fără frică, bro, că nu mori în viața reală. Dă-i tare acolo, dacă a tras unul în tine, ai pus glue și te duci. Haide. Așa cu tupeu, tată, așa. Bravo, Mario, uite, 12 kg, 7 furate de la mine. Dar nu e problemă. Așa, regi. Așa. Bravo, mie să-mi dai revive, da? Bravo, tată. Bravo, îmi place. Aia zic. Deci aveam vreo 20 ceva de kilori acum, dar s-au furat. Dar nu e problemă, suntem o echipă, tată. Mie îmi convine. Nu vreau să mor din aer, deci nu, dezinstalez jocul dacă mor din aer. Știe, mă, și jocul să nu mor, știe, tată. Nu prea am lut aici, tată. Trebuie să ajung acolo să fur niște lut. Atenție mare, invizibil. Nu mai simt nimic, fere. Bă, dar de ce am eu ghinionul ăsta să iau binele în gură? Bă, și ieri pe live la fel, mă. Aia, mă, care am făcut kill-uri. Am încredere în Dominic Pro. Bă, dar de ce am eu, bă? De ce mă înălți, mă, ghinionul meu, pe bune? E ok, am un plus bun. Mai trebuie 2 meciuri, facem 11.000 de... Fără să mai pot juca un meci cu tine. Alma, lăsă-mă chat-ul, meci, pe băiețel. Salut, bine, ai somn? Cât e ceas ora? 11, ce tată. E weekend, mă, frate, e weekend. Mă, mai lăsăm un meci chat. Îi dăm și ad. Scoatem pe restul băieților. Să nu se supere acum, îi respectăm, au jucat bine. Au încercat. Așa, și hai cu următorul timp, băi, frate. 5, 2, 7, 6, 6, 0, 1. Am făcut 65.000 de like-uri și un dai setter. Gata, bro, gata. Dar nu vreau să filmezi, bine? Poți să-mi activ și prietenia, te rog din suflet. Ți-am dat cerere, Mario, ți-am dat cerere. Vi le arăt, dar nu filmați. Care face screenshot... Na, m-am băgat în meci, sorry. S-au văzut o secundă. Dacă ai apucat... Să las un mesaj pe Instagram, că în chat nu vezi. Da, am fost state la meci, bro. Am fost state la meci. Dăm pe Insta, uite, mă uit acum. Sau scrie acum în chat. Battle Royale, el estilo de la batalla. Mulțumesc din suflet pentru cerere. CRG? Ce a zis? Încă n-am înțeles. Gata, un ce vi le-am dat. Option, mersi frumos de share, bro. Salut, Mateo, salut. Dar Mario, tu de ce sar singur, tata? Cine ești? Cine te vezi? Born to kill?
Bie, năl, cine te vezi de te duci singur așa? Sau ție nu-ți place un pic? Dar mi-e frică să vin acolo. Marbă! Un cap. L-a bătut al meu, nice. Acum te ajut. Mamă, dați-vă așa să moară, băieți. Dă-te așa, tata. Mamă. Unde vii, mă, nebunule? Uai, ce glumă mi-a dat. Bro, Codruț, îți dau revive și rămâi în poziția asta, tata. Na, ajută-mă, Codruț. Codruț! Ok, m-a ajutat Madax. N-avem armă de appropriation. Opa, au mai venit alții. Hai să luptăm un pic. Vezi, Mario, te-ai dus singur, tată, și ai murit, vezi? Oi, uite, mă regi. Da, mi-era frică să vin aici. Că erau cum... Acum promit că vin și stau numai lângă tine, promit. Bine, dar să nu mai înfuri kill-urile, bine? Și îmi cer scuze, îmi pare rău. Nu este problemă, rege, no problem. Ce băiat educat, mă. Pe bune. Ce băiat educat. Chiar am filmat, am setările, e urât, bro. Eu ți le-am arătat, ți-am să nu filmezi setările. Dacă tu le-ai filmat, aiurea, ți le-am arătat așa, să-ți faci o idee, știi? Dar e ok, bro, te iert. Dacă facem 100.000 de like-uri, te iert, bro. Mamă, 44 i-am dat. Mario, iar ai murit, tata. Săracul Mario. Asesinato doble. E pe 53, e bun asta. Am tras în el câteva glanțe și așa mi-a dat puf și am pierdut. E ok, rege, no problem. Mă, mai era unul în spate, mă. Hai, dar regii mei, haide tare cu revive. Hai să vedem, Mario sau Codruț, cine îmi dă primul. Haide. Haide, Codruț. Mamă, Codruț. Mario, nici nu-i pasă că sunt mort. Ok, Mario, o să regret că ți-am dat stat. Gata. Nu. O să-i dau ad lui Codruț și pe tine o să te șterg. Nu aveam viață. Nu mai vreau, m-am supărat, aiurea rău, mă lași la greu, eu te ajut, eu mor pe toți lângă tine și tot. Aiurea, mă. Vedeți, mă, ce acum sunt oameni în viață, băi, frate, te las la greu. Nu sunt super pe mine. Da, m-am supărat, regi. București ca nelei, nouă ne place viața. Sărim din party până dimineața. Te pup, băi, Antonio! Cu frații mei că văd un om ne schimbă în față. București ca nelei, nouă ne place viața. Sărim din party până dimineața. 30 de grade, dar e chill că la găt ținem gheața. Cu frații mei că văd un om ne schimbă în față. Tebi, te-ai supărat pe mine? Da. Modo sigillo activado. Bă, ăsta de unde are coțea, bro? What the fuck is this, Free Fire? Ia uite-l, bă. Doamne. Asesinato triple. Ce mă juvere. Îmi cer iertare din tot sufletul meu, Tebi. Ha, iar avem hacker meci. Iar avem hacker meci, bro. Fugiți, mă, cavaș. Bro, nici nu m-a văzut, ești nebun. Au, i-a dat cablul al meu din mașină, what the fuck? Da, mă, nu știu, nu mai am niciun chef, mă, să mă joc până nu rezolvă
Deci mă jur, merge să te joci Free Fire maxim 2-3 meciuri. Hai zi 5. A venit hackerul după el. Epa. Da. O, până nu rezolvă ăștia cu antecitul ăsta, nu. Acum și l-a scos. De fapt nu și l-a scos, i-a dat 2 hituri din săritură, atenție cu aceu, fără scop. Sau și-a scos hake-ul acum, a văzut că ne uităm pe el. Ia uite bă, ce cap de la ce distanță, doamne. Racha de asesinatos. Mai are rost să-i dau rapor, mă? Nu, cred că are rost. Oricum, cred că și-au bani. Racha de asesinatos. Oh, ce bine joacă băiatul ăsta. Are hack anti-ban. Bro, nu există anti-ban. Anti-ban e până... Deci fac ăștia update la anti-cheat, gen. Și după o să-și ia toți bani. Da, într-adevăr, el e anti-ban 2-3 zile, poate o săptămână, poate până... Racha de asesinatos. Racha de asesinatos. Doamne, lasă pe lui să facă kill și nu e în stare, bro. Equipo aniquilado. Crazy. Eu vreau să mă ajut cu ceva? Scrie-mi pe Instagram, frate. Pe Insta vă răspund la toate mesajele, în mare parte, doar nu stau să răspund la alea, nu de figuri sau fițe, Doamne ferește, nu stau să răspund la alea cu dă-mi un cont. Dar lumea are impresia că eu am 10.000 de conturi, dar de unde nu știu. Chiar nu știu. Ți-a furat setările, a? Stare setări de la mine, ăsta, asta. Racha de asesinatos. Nu mi-a fost spart contul de Facebook, nu. I-am dat pagina cuiva din Thailanda și postează niște story-uri pentru atenție. Le pune pentru atenție ca după... N-a spus că apare după o gagică, gen. Care promovează nu știu ce pentru aia pe acolo. Da, mă, cred că e momentul să ne descărcăm PUBG, mă. Uită-te, mă, uite acum, bro. București ca Nelei, nouă ne place viața. Sărim din party până dimineața. 30 de grade, dar e chill că... Nu mai stau Unity, mâine, bro, mâine. Brian, mersi frumos, frate, de ursuleț. Te pup, băi, bine veni. place viața. Sărim din party până dimineața. 30 de grade, dar e chill că la găt ținem viața. Cu frații mei că văd... Au, face asta 30 de kg, sau mă. Deci face asta 30 de kg, bro. Mâine dăm cu drag Unity. Vii tu pe live când îl fac. Nu mai stau acum, doar mă mai uit la meciul ăsta după închei live-ul, că nu mai am chef. Dacă stau așa să mă gândesc, am jucat și eu 6 meciuri, 7 meciuri, am jucat și din 8 meciuri în 4 am dat de hacker sau în 5. Gen, chiar nu, pe bune, chiar n-ai cum să te joci mult. Chiar n-ai ce să faci. Hai că ți-a chef, gen, n-ai, te joci degeaba. Trage atât să câștigi un meci și vine ăsta direct. Ia. Wow. Mamă, dar imul ăsta e peste tot, frate, din chiar n-ai cum să fenteze imul ăsta aici, Joan. Racha de asesinatos. Ne descărcăm PUBG-ul, băi. Mâine facem live cu PUBG. Bă, vreți fără mișto? Cred că joacă lumea PUBG.
L-a bătut pe hacker? Bă, a bătut hackerul, dar atenție, cred că ăsta e alt hacker și are hack mai bun. Eu așa cred. Bă, cum? Bă, ia vezi fere. Ce-am impresia că ăsta are, e și ăsta hacker, 100%. L-au înconjurat. Nu e, bro, eu zic că ăsta e hacker, atenție. Îți zic eu, bro. Era lău hackerul. Bă, ce l-au bătut pe fraier. Dar cum, mă? Cum să mor și cu hack, bro? Îi vezi pe aia pe toți unde sunt pe hartă. O, asta e hacker 100%, dar nu trage în ei. Îți zic eu. Dacă era hacker avea mai multe kill-uri. Păi dar cum să aibă mai multe kill-uri dacă hackerul ăla altul a rupt tot? Sebi, cum te cheamă pe Instagram? Bro, zic pe litere ca să mă găsești. Sebi cu Y, bară jos, underline, cum îi se mai spune. Badea 12, am bifă. Și am aproape 60.000 de urmăritori, dar am scăzut, frate, că mai dat lumea un follow. Da. Dacă îmi dai și tu un follow acum, mai fac și eu acolo un număr 2, 3. Poate mai crește înapoi. Sebi Badea 12 sunt pe Instagram. Da, n-are hack, m-am convins. Ba da, e hacker. Și ăștia mor cu hack. Asta, săracul e. A murit hackerul. Te dau să-și pe Insta, poți răspunde? Da, bro, mă uit acum, imediat, închid live-ul și mă uit. La tine toți sunt hacker? Da. Păi nu vezi cum trage, bro? Are cu treaba asta, ce. Cum te cheamă pe Instagram? Tocmai ce am zis, bro. Sebi Badea 12 mă cheamă. S-E-B-Y underline, bară de aia jos, Badea 12. Am bifă, bro, mă găsești repede. Bă, mâine îmi bag și o hack, gata. Mâine caut cont, care aveți cont să-mi dați unul, care oricum o să se baneze. Mâine îmi bag și o hack și mă joc cu hack. Uite, și ăsta are hack. Da, mă, băi, vă las, băi, că nu mai am niciun chef, frate. Am dat numai de hacker în seara asta. Chiar nu... Nu știu. Nu știu de ce rezolv așa greu, frate, să nu poți să te joci. Mă auzi? Da, bro, te aud. Da, Mario. Poți să vorbești? Da, rege. Am prins glas. Îmi bate inima foarte tare. De ce, un rege? Nu știu. Ai văzut hackerul, rege? Da. Și tu ești hacker. De ce se joacă cu hack? Când se joacă cu hack nu mai are niciun vibe. Ce să facem, rege, ai? Haide, băi, Mario, te las, ne auzim mâine la un live. Bine, Aștept pe live. noapte bună și vise frumoase. Și Asemenea. să... emoții. Da, rege, să răspund, Roberta, să răspund. Noapte bună și să... Mâine să-i mulțumesc lui Dumnezeu că te-ai trezit și că ești bine. Și că nu ți s-a întâmplat nimic, bine? Bine, rege, ești tu la fel. Mersi de sfat. Te fău, Seară rege. frumoasă. Seara frumoasă, rege, papa. Bă, ce drăguțul ăla, nu știe de Dumnezeu. Drăguț, drăguț. Înseamnă că are familie educată. S-a văzut oricum, se vede diferența. Față de ce năpârci și intră pe live câteodată, bro. Copil educat. Bă, ce-a vă las, frate, aș mai fi stat, sincer. Sincer, deci chiar aș mai fi stat, dar... N-am ce să mă joc, frate, e plin de hacker, gen, chiar nu...
Nu, n-ai ce să te joci, maxim 2 ore, cum am zis. 2 ore te joci pe seară și ai... Și n-alea prins hacker. Vă pup, ne auzim pe Instagram, scrieți-mi dacă e, dar nu scrieți să vă dau conturi, că n-am conturi, că am doar un cont. Dacă aș fi avut multe conturi, nu aveam contul ăsta atât de bun. Și nu dau gifturi, frate, că n-am nicio diamante acum, ok? Cam atât. Vă pup, dacă vreți să-mi scrieți acolo orice întrebare legată de Free Fire, cu drag vă ajut. În rest, astea două. Seara faină și bă, e Stolo live? Hai să-i dăm un raid lui Stolo. Hai să-i dăm un raid lui Stolo, băieți. Hai să-i dăm un raid lui Stolo de vinete, emoji-ul ăla cu vinete. Ce ziceți? Facem un raid? Mamă, ce scârțesc scaunul ăsta. Hai la Stolo toți. Hai să-i facem un raid de vinete, ceva. Bă, vă pup, ne auzim mâine seara la unul live. Nu știu, ora e weekend, deci nu contează ora. Oricum, nu știu, vedem pe la ori la 8-9 seara, ori după 10. Hai la Stolo să-i dăm un raid. Pula mea. Wow! Wow! Oh, a venit maestru cu ce conopii de aia? Vinete, ce să stea? A venit maestru cu raidul de vinete, bine! Bine, maestre! Să vezi câte fac mâine salată de vinete, ia uite câte avem aici. O grămadă de vinete. Băi, vă mulțumesc, mă mersi maestre de raid. Băi, dacă dați și o urmărire, vă pup și vă iubesc pe toți. Dacă dați un follow. Și mulțumesc. Nici n-am loc să le bag în frigider vinetele astea. E congelatorul plin deja. Mulțumesc acolo de follow, băieți. Andrei, Damian, Ionuț, Tudor, mulțumesc. Hini, mersi frumos, boss. Gabițu, Cristian, Dănuț, mersi mult de follow. Mamă, o grămadă de oameni au dat aici follow. IND, ia să vedem. Daniel Maxwell, Valentino Giană, Iordan s-a abonat. Ninu Balerinu, ia te va da follow Ninu. Salut bă Ninule, în sfârșit ai dat și tu urmărire unde trebuia. Lidia, mulțumesc. Dragoș, Andreiuțu, Alexu, mamă. Bă, dacă am ratat pe cineva, îmi cer scuze, dar prea multă lume a dat follow aici. Flori, Cristi, Albert, Alexu, Alin, Andrei, mai sunteți mulți. Am nevoie de tablița magică să vă notez aici pe toți cei care dați follow, 2 secunde. Tablița magică, ia să vedem. L-avem așa, una bucată Petronel. Alexuțu, Sami. Hai, Petrișor. Ia să vedem. Hai să umplem tablița aici de urmăritori. Petrișor, cine mai e? 5 puncte. Marian, Liviu, Viorel, Alin, mersi, Dragoș, hai să trecem și pe Dragoș. Mai am locuri aici pe tabliță, cine mai dă follow, haideți, mai sunt 6 locuri mai sunt, ia. Robi din Olășelul Leneș, Alex. L-am trecut și pe Alex. Și pe Andrei. Și pe Gabriel. Tablița magică, cine apare aici pe tabliță îi poartă noroc tablița, da? Cătă 1.8.
Aia zic. Ia uite. Cine s-a mai abonat? Ștefan. Ștefan, Boti. Mă simt ca la live-uri de alea cu teleshopping. Boti. Cine a dat cu burgere mine? Alex King, mulțumesc frumos, tinere. Thank you very much. Îl trecem și pe Georgian, și pe Flavius, și pe toată lumea, că nu mai e loc pe tablița magică. Yo! Am și băgat tablița magică. Puneți-vă o dorință și o să vi se îndeplinească pe 29 februarie. Toată lumea care își pune dorință de pe plancardă de aici, o să vi se îndeplinească pe 29 februarie, boys. Așa că puneți-vă o dorință. Și hai să dăm un team code. Mulțumesc de urmăritori acolo. Mai aveam nevoie de 5 oameni să se aboneze. 5 oameni mai aveam. Să facem sumă rotundă. Tăceți mă din... Bă, pe... Aline, taci. Bun, hai să dăm un team code. Dacă mai găsim 5 oameni care să dea urmărire, e perfect. Bun, 6627701. Bianca ONN și Blondu Hex. Hai da. 2 buiauri avem la squad, bă, 2 buiauri la squad, bă, copii. Vă dați seama. Bibișor, mulțumesc de follow. Uite, încă 4 oameni ne mai trebuie. Să devin Kelly. Bine că n-ai zis să mănânc iaurțel cu piersicuți. Iaurțel cu piersicuță. Dar iar jucăm numai pe Bermuda. Păi nu cred că am... Nu cred că am descărcat alea, mă. Că dacă am băgat și eu cu... Da. Da, Magda e hater. E haterul meu numărul 1, Magda. Să devin Moș Crăciun. Să devin Moș Crăciun și după aia de sărbători să zică Cătălina: hei băieți, dacă îl vedeți pe Moș Crăciun, îl legați în lanțuri și îl futeți în cur. Crezi că nu știu eu chestia asta? Lasă că te ții minte. Pe mulți acum. Da, ce căcat. Cu tine mergi tot fix în mine. Vezi că vine să-i dea revive. Eu mă mai pe cer și eu înainte să aterizez. Pa, Sami! Ce mănânci, Magda? Iară mănânci. Pa, Sami! Noapte bună, Sami! Cred că mami tău papă iaurțel cu piersicuță. Cine ăsta? Am înțeles, da.
Un amortizor dacă găsiți roșu. Micul Magdizila are poftă de iaurțel, nu Magda. Doamne, ce lut, bă, băiatule. Micul iaurțel. Resources here. Merge. E unul cu mașină, dă târcoale pe aici. Iaurțel cu banane. Bă, lăsați-mă, bă, cu iaurțel, vere. Bă, dar ce vă mai alintați, iaurțel, și fac pariu că mâncați iaurt din ala la găleată de la Lidl. Iaurțel, auzi. Atâta găleat. Thanks. Iaurțel. Oh my no. E safe, Emanuel, e safe. Din moment ce noi ne jucăm, este safe, my friend. Ne-am luat și o vestă de dacă scuipă Daniel Maxwell în aer și pică pe mine, mi-o sparge. Resources here. Da, dar ai văzut de ce scrie cu galben? Din cauza versiunii de Free Fire Max, să nu folosești Free Fire Max. Da, pe normal e ok, boss. Mamă, fii atent că îl întreb pe blondul. Hai, blondule. 1v1. Da, mă, să-mi iau vestă, mă. Nebunule. Care ești nebun? Ăsta scop am, bă, am scop. Ia că vine unul aici. Piu! Dar n-am mai găsit și eu un VSK, bă. Bă, un VSK, bă, zici că m-a blestemat, Magda, doamne. Mai veniți și voi? Da, ce armă mi-ai sugerat să joc la rang? Ce-ți place ție, Sami? Ce te avantajează pe tine? Ce, pe partea aia din Masaki, cred. Pe aici, vă, cât bate vântul. Mai poți încerca să joci SKS sau Woodpecker. Să joci la one shot. Ouă de cămile. Help me. Sau double vector. Da, mergi. Mergi, mergi. Dar unde-s playerii, mă? I-a mâncat Cătălina pe toți?
Și acum o piesă specială de la Cătălina pentru cel mai tare streamer și cel mai calm care face live-uri pe zi. Pentru Vlădozila, această piesă din partea Cătălinei. S-o fut pe mumă ta. Ei, ăștia vin din spate, bă, noi ne ducem noi în curs. Iau! E de unde din spate, mă? Din spate, din pic. Eu nu știu unde au stat. Ia mașina asta. Bravo. Să omoară la Ponte 2. Du-te, blondule! Am visat ceva la noapte, nu știu cum să-mi spun, dar te pupam ca un nebun. Dacă visul mai ținea, dacă mai ținea, ce frumos era. Și de alte dimineață, toate parcă s-au schimbat. Am din nou poftă de viață, la inima mea e intrat. La inima te am, ai la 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 la. Cred că rămânem în club aici. El, mă, unde sunt? Am jucat un pic cu tine, nu te supăra, că am făcut așa ceva, doar așa când mă priveai, doar când mă priveai, mă mâneai. E bune. Am jucat un pic cu tine, nu te supăra, că am făcut așa ceva, doar așa când mă priveai, doar când mă priveai, mă mâneai. Dar n-am, bă, unde să mă duc, spre peste tot. Parcă s-au schimbat. Am din nou poftă de viață, la inima mea e intrat. La inima te am, ai la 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 la. Ieri nici nu mă gândeam, ai la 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 la. La cloc aici, am și zis, că nu era nimeni nici drept aici. Ai la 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 la. Doar pe tine te vreau, ai la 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 la. E una jos aici. A intrat una în templu aici, în stânga. Uite la Bolovan, acolo e unul. Da, dar e un și tot casă. Au venit din Cloc, să știi. Da, pula. Da, mă, mi l-a luat Tavi Boss. Futu Tavi Boss-ul mătii. Să-ți fut. Da, bulangiu ce ești. Ești boss la paragazul în bunică ta. Te-am cunoscut la o cafea, eu eram cu cineva și tu cu altcineva. M-ai întrebat doar câte ceasul și atât. Te-ai ridicat, m-ai salutat și apoi ai dispărut. Te-am cunoscut la o cafea, eu eram cu cineva și tu cu altcineva. Mi-a dat din spate, mă, dar nu știu cum mi-a dat. Te-ai ridicat, m-ai salutat și apoi ai dispărut. A fost iubire la prima vedere, a fost șansa vieții mele. Ziua aceea nu o pot uita. În 3 minute cât bei o cafea, să te îndrăgostești așa. N-aș fi crezut că mi se poate întâmpla.
vieții mele. Ziua aceea nu o pot uita. În 3 minute cât bei o cafea, să te îndrăgostești așa. N-aș fi crezut că mi se poate întâmpla. Vezi că-s mulți pe afară acolo. Și a doua zi am revenit și la aceeași masă te-am găsit. Du-te pe-n dreapta așa. M-am apropiat și te-am luat de mână și din clipa aceea suntem împreună. Și a doua zi am revenit și la aceeași masă te-am găsit. M-am apropiat și te-am luat de mână și din clipa aceea suntem împreună. A fost iubire la prima vedere, a fost șansa vieții mele. Ziua aceea nu o pot uita. În 3 minute cât bei o cafea, să te îndrăgostești așa. N-aș fi crezut că mi se poate întâmpla. A fost iubire la prima vedere, a fost șansa vieții mele. Ziua aceea nu o pot uita. În 3 minute cât bei o cafea, să te îndrăgostești așa. N-aș fi crezut că mi se poate întâmpla. Erau după toate gardurile pe acolo. Am văzut. Nu știu, că sunt unii de rezistă foarte mult în zonă, nu știu ce caracter au, dar rezistă o groază. Văd și ăla din spatele meu rezistă o grămadă. Trebuie să-ți dai un supermed ăla. N-am mai apucat. În 3 minute cât bei o cafea, să te îndrăgostești așa. N-aș fi crezut că mi se poate întâmpla. A fost iubire la prima vedere, a fost șansa vieții mele. Ziua aceea nu o pot uita. În 3 minute cât bei o cafea, să te îndrăgostești așa. N-aș fi crezut că mi se poate întâmpla. Hai să facem 140.000 de tap-tap-uri să dăm... să dăm tincuri. Salut, salut. Să mă rogi ceva? Depinde, măi, Sami, depinde ce mă rogi. Sonia cu Dimna, niciun caz. Eu să dau gift Sonia cu Dimitri. Să nu mă miști de aici, doi da în viața mea. Că mă și închinai. Adică încurajez toxicitatea pe jocul ăsta. Eu care nu știu cum să scap de ei și tu vrei să-ți dau gift Sonia și Dimitri, auzi. Doamne, ferească Dumnezeu. Ferească Dumnezeu. Nu vreau să aud de Sonia și Dimitri. Sonia nu mai e bună, dar Dimitri ăla mai merge. Hai, încă 2000 de tap-tap-uri, boi, să dăm tincuri. De ce nu joci și tu ca un om normal cu Iris, cu Kong, cu nu știu, ceva mai... Dar nu Dimitri și Sonia. Ce naiba, mă? Salut, salut. 139.000, încă puțin și-a plecat încodul. Ia uite, gramul ștearul e la 12.000. Am 11.237. Care toți Dimitri și Sonia.
Băi, eu știu că are toți, dar eu nu încurajez că are toți treaba asta și vreau să n-are toți. Să aibă cât mai toți puțin. Înțelegeți? Bun. 744 8001. Dacă toți au încăcat pe talpă, vrei și tu încăcat, fii și tu mai diferit ca ceilalți. E bun acum. Uite, poți să încerci să joci ăla de vezi prin pereți sau ăla de te face invizibil. Da, joci la ce seamă, înțeles? Surâte și au multe baluri, auzi. Eu nu prea dau mai gifturi, Sami. De fel nu dau, să știi, adică. Și plus de asta alea cred că le iei și cu monede caracterele respective. 10.000 sau câte una. Salut, uite bine. Sunt cu bănuți, da. $20.000 de monede? A intrat unul la aparat. Deja? Pe play de revive. De ce vali tu acum știi? Știi că 10, eu că știi că 10. Go for the arsenal. Cum o să iei lutul altul? Need money for items.
Player mulți în bluză. Vin acum. Pot să mă duc pe deal sus? Nu. Spre ele. Încerc să mă duc așa. Mamă, sunt mulți aici, Vlădui, vino repede. Sus pe munte. Pula mea. Păi ăla e unul datrizat fix lângă mine, după antrenă. Stați acolo la aparat. Triple kill. Hai, sunt doi acolo. Mai e unul la launchpad. Unul e în vârful dealului, unul coboară dealul. Uite, Uite, tragem o ia din parașută. Și câte lootbox-uri zici, unde dracu e cea mă la vârf, omul? A venit ăștia. Să-ți mai văd chipul rezând, la pieptul meu să te strâng. Dar nu mă știu nimic de tine, arde inimioara mine, tot și mă trezesc în gând. Ia-uzi! Ce să știi tu? Știi tu. Și-ai plecat, viața mea s-a schimbat, te-am pierdut și sufăr mult. Dar din suflet îți spun, dacă ar fi să revii, eu aș jur, n-aș mai greși. Din spate, din spate. Mamă, unul HP mai avea cu aia. Să-ți mai văd chipul rezând, la pieptul meu să te strâng. Dar nu A, Recu, vii tu repede să faci harakiri pe aici. Need equipment. Te-ai omorât pe moșelul. Da. Revival point here. No, Marinela, nu e de iertat nimic. Ce să mai... Mulțumesc de inima de membru, dragilor! A, e 12 și un minut. Super! Aia dă revive acolo, da. la lumina stelelor, să-ți mai văd chipul rezând, la pieptul meu să te strâng. Dar nu mă știu nimic de tine, arde inimioara mine, tot și mă trezesc plângând. Mi-e dor la lumina stelelor, să-ți mai văd chipul rezând, la pieptul meu să te strâng.
Need equipment. Nu mai știu nimic de tine, arde inimioara în mine, dor și mă trezesc. Head there. Eu te-o pe unul în zonă, dar unde naiba e ăla, mă? Am dat revive și după aia a fugit. E bine. Da, la inimă și după aia s-a tirat. Să avem la drop aici, avem Y. Danazila. Mai trăiești Danazila. Go for the arsenal. Da, și voi cu grena, dar nu se n-a tot. Iar n-am grenat. Te-am văzut, te-am văzut. Nu mai am. Nu merge să spart cu ciocanul. Păi pune hashtag rezist, nu că reziști fără hashtag, că n-ai cum. Ia o maneaua de la Melinești. Ăștia s-au dus după ăla în zonă. E bine. Am unul la piatră acolo. După ăla trag și ăla. Bă, băieți, dar nu stați deloc în spate. Bă, dar n-am inhalere, bă, n-am. Moschetarul ăla unde e? Fugit? Nu, uite-l aici. Uite. Da, eu futuiera asta, mă, că stă în zonă până... Așa. Îi dau eu la celălalt băiat acum. Ia uzi, Dana, ce melodie am aici. Deja Marinela aruncă sutienul pe geam. Bă, nu știu, că n-am ce trebuie. Vezi că aveți și la magazin jos aici. Magazinul nu, am să știu. Talent, ia cu talent. Că venea să dea revive. Vezi să dea revive, mă. Asta e tonomatul nostru, nu altul. Vedem, vedem. Nu știu.
E unul la piatră aici. Foarte la... După, dar mă plictiseam. Să-și vadă de viața lor. Unii oameni o discută pe a noastră, chiar nu pot să înțeleg lor ce le pasă lor. Să-și vadă de viața lor. Păi n-am ieșit de acolo. Discută pe a noastră, chiar nu pot să înțeleg lor ce le pasă. Dacă noi doi ne iubim, ce contează gura lumii? N-are rost să suferim, fiindcă așa vor unii. Dacă noi doi ne iubim, ce contează gura lumii? Mi-a dat N-are rost ce să mi-a dat. suferim, fiindcă așa vor unii. Face 80, mai. Nu pot să înțeleg de ce toți sunt împotriva noastră. Se bagă într-o dragoste așa frumoasă. Nu pot să înțeleg de ce toți Așa periculos e ăsta, mă. noastră. Se Da, bagă da. într-o Mamă. dragoste așa frumoasă. Dacă noi doi ne iubim, ce contează? E periculos rău de totul. Dacă noi doi ne iubim, ce contează gura lumii? N-are rost să suferim. Da, cam Nu foloseam ciocanul, dar dacă zicești că e periculos, am făcut și eu 4 stele, să nu mai zică haterii. mulțumim de match. 160.000 de tapuțe. Mulțumesc, Raimond, de follow. Hai să dăm și un match la CS Ranked. Îți dai seama, Miha. E bine că am... E bine că mă joc seara și urc. Păi da. Bun. Hai să dăm Tincodel. Trebuie să fac de mă 4. Ia-o. Melodie de la Mihaela pentru Marius. Și mai bogate lumea. De ești mecher cât ai bani, băbadilele. 850-8501. Să nu te lași la dușmani, băbadilele. Iar de atunci este Ce melodie. să te arăți și mai bogate lumea. Doamne, am noroc, eu bani mulți îmi dor. Eu ce să fac, bani dau și la dușman. Doamne, am noroc, eu bani mulți îmi dor. Eu ce să fac, bani dau și la dușman. Doamne, am noroc, eu bani mulți îmi dor. Eu ce să fac, bani dau. Mamă, uite, e Kelly de la Garena în meci. Am noroc, eu bani mulți îmi dor. Eu ce să Ai grijă, Vlădozila. Ăștia cu schema la cutie, cu pula mea de listă. Da.
mă, că a dat la cu PM500-ul ăla să moară, mă, până că nu mai capa dat. E mai ultima aici. Îi dă med. Cine are firma are găpădilele Triple kill. și respectă găpădilele. Dead Givers. Dead Când ai Givers. firma trei dușmani găpădilele, în numele tău face bani. Need equipment. Doamne, am noroc, eu bani mulți întorc, eu știu să fac bani, dau și la dușman. Doamne, am noroc, eu bani mulți întorc, eu știu să fac bani, dau și la dușman. Doamne, am noroc, eu bani mulți întorc, eu știu să fac bani, dau și la dușman. Doamne, am noroc, eu bani mulți întorc, eu știu să fac bani, dau și la dușman. Ia uite mă, de dos acá, bă, nu cred, bă. Help me. Thanks. First blood. Special o strofă pentru nepoții mei, pentru Toliga și pentru Dani. Nu am bani o săptămână cu banilele, poate trece și o lună cu banilele, dar când dau un tun, mai frate, cu banilele, dau dușmanii toți pe spate. Ia, direct cu DG-ul tău, cu tot. Nu am bani o săptămână cu banilele, Thanks. poate trece chiar o lună cu banilele, Resources here. dar când dau un tun, mai frate, cu banilele, I need equipment. dau dușmanii Ce să fie mai Flavius? Dăm și noi un match de CS rank. Doamne, am noroc, eu bani mulți întorc, eu știu să fac bani, dau și la dușmani. Doamne, am noroc, eu bani mulți întorc, eu știu să fac bani, dau și la dușmani. Doamne, am noroc, eu bani mulți Nu se mai aude, nu? eu știu să fac bani, dau și la dușmani. Doamne, am noroc, eu bani mulți întorc, eu știu să fac bani, dau și la dușmani. Special și pentru Dan, pentru Sorin, pentru Gratis și pentru toți stigă din fratele Astrea. O să-și glow ăla băgat să-i pula în el vădăi. Nu am pus. Când să-i dau al tău e, când să-i dau lui ăsta. First blood. Double kill. Asta știe toți dușmanii găpădile, că la mine trage banii găpădile. Bă, du-te în pula mea, la dă din întoarcere. Ce morți, bă. Că din nimic eu, Dar n-ați bătut și voi, niciunul n-ați bătut. asta știe toți Nu dușmanii am pus de nou, da. găpădile, Need Văgeam. equipment. că la mine trage banii găpădile. Pe aia s-a întors și mi-a dat din întoarcere când trăgeam mâine cu Să AVM-ul. știe și întreții Bă, mă, dracu. găpădile, că din nimic eu fac bani, bă, lume, bă. Da, un match dau și eu Flavius. Eu Nu. bani mulți întorc, eu știu să fac bani, dau și la dușman. Doamne, am noroc, eu bani mulți întorc, eu știu să fac bani, dau și la dușman. Doamne, am noroc, eu bani mulți întorc, eu știu să fac bani, dau și la dușman. Doamne, am noroc, eu bani mulți întorc, Stânga, stânga, eu stânga. știu să fac bani, dau și la dușman. Enemy spotted. Aveți glue. N-am. Oh, Thanks. bă, ce în spatele tău, bă? First blood. Double Nu, kill. curaj la cu băieții ăștia. Bă, dă vine boschetarea cu AVM-ul, cu te mașina AVM-ul. Și la șmecher și la hoții, găpădilele,
Need a Lasă witness. că așa e bine, nu badilele. Să atârne toți la mine. Băgă-mă în casă la pândă. Resources here. Câta bani arunc la toți, nu badilele. Și la șmecher și la hoții, nu badilele. Lasă că așa e bine, nu badilele. E pula. Acum a pușat. Atârne toți la mine. Picatul la coavă meu. Doamne, am noroc, eu bani mulți întorc. Eu știu să fac bani, dau și la dușman. Doamne, am noroc, eu bani mulți întorc. Eu știu să fac bani, dau și la dușman. Doamne, am noroc, eu bani mulți întorc. Eu știu să fac bani, Au căcatul ăla de abilitate. Obosit. Petul ăla am puțit. să fac bani, dau și la dușman. Doamne, am noroc, eu bani mulți întorc. Nu, unde morți, nu mă știam asta că vine pe spate pe aici. Da, are cod. Are cod. Eram sigur. Are, nu? Da, da. Tu vezi că de instant. Kill. Da. Păi n-aveau cum să dea așa. Eu am văzut prima dată când au jucat, că erau praf. Nu știu, double avem. Cred că trage, nici n-apucă să tragă și ne dă. I need equipment. Uite că mor sus aici. De-aia ți-a dat și atunci așa, fără să vezi. Da, păi să mi-a dat prin de întoarce-te, nebunit. Noroc cu revive-ul ăsta, că altfel... Nu, tu vezi cum dă, instant dă. Thanks. First blood. Suntem 4v3. Mui stai acolo la, în dreapta acolo e aia cu AVM-ul. Da, o știu că o am eu aici. Are hit? Mamă, și-am spart pizda în ea. Băga mea și până în grabă. Double cover. kill. I need blue wall. Thanks. Hai de-te emoție, mă. Da, mă, ăsta e aici, în stânga mea, că l-aud. Ce vrea să sugă pula aici, nu? Triple kill. Good job. Aia, dacă o omorâm pe aia... Păi da, mă, ea are AVM și eu mi-au double AVM. Ce, cum facem? Păi vezi să ne aibă double la vreme. Acum. Că e ultima rundă și are bani. Dacă o bătem pe aia, avem șanse să-i batem. Păi mă duc în dreapta pe aici, eu. Head there. Hai că vin și eu prin dreapta. Speed boost for everybody. Da, o naiba de cască. Și așa, dacă îmi dă cap cu AVM-ul, degeaba mai au cască. Totul e să nu cadă băieții noștri.